Bine v-am găsit de aici, de la Cluj, unde marți a fost o zi plină, meciuri foarte frumoase, rezultate, unele surprinzătoare, altele nu. Până la urmă am avut și victorii pentru jucătoarele din România. Ne concentrăm pe ce s-a întâmplat marți, dar vorbim și despre partidele de miercuri, unde de asemenea se anunță confruntări intense din punct de vedere emoțional. Alături de mine, Gabriel Morariu, este Mircea Meșter. V-am obișnuit, e a doua ediție, deja ne intrăm în rit. Sunt în practic la fileu. Absolut, da. Așa, să începem. Am ajuns la scurte deja, gata, nu mai. Am trecut de manualul tenisului, deja o cunoscută clară. Am ascuns bine intenția, așa am ajuns la fileu. Așa, da. Ziua a început cu duelul Irinelor. Până la urmă am avut dreptate. Sigur va câștiga Irina. A fost o surpriză că a câștigat Irina Bara sau nu? După cum am spus și ieri, din punctul meu de vedere, da. Adică dacă te uitai la toate rezultatele anterioare, din ultima perioadă, din ultimii 2 ani, îți dădeai seama că da, practic asta a fost prima victorie a Irinei Bara pe hard, pe un tablou principal al unui turneu, după pandemie, da? Pentru că ultima ei victorie a fost înainte să înceapă nebunia asta. Deci da, din punctul ăsta de vedere a fost o surpriză, dar n-a fost o surpriză dacă te uita la meci, în schimb, pentru că Irina Begu a intrat foarte nervoasă în meci, avea de împărțit lucruri cu arbitrii de linie, n-a fost foarte concentrată efectiv pe meci, în timp ce Irina Bara, de cealaltă parte, a jucat impecabil. A fost super concentrată și a urmărit planul de joc, incredibil de bine, a jucat atât de bine încât dacă joacă la fel, are șanse mari să urce bine de tot în acest turneu spre tururile superioare, din punctul meu de vedere. Deci da, o surpriză la nivel de calcule, la nivel de cifre, dar nu o surpriză din punct de vedere al jocului și din punct de vedere al ceea ce fetele au arătat astăzi, în mod sigur nu. Un meci în care era clar că vom avea o învingătoare din România, însă am avut multe emoții pentru partida Emei Răducanu. E din Marea Britanie, însă fanii au adoptat-o și păcat că sala a fost goală, deoarece cu siguranță ar fi avut parte de multă susținere. Ema Răducanu, care a pierdut primul set împotriva Polonei Herzog, dar a avut puterea să revină, în decisiv a dominat-o pe sportiva din Slovenia, care a și căzut din punct de vedere fizic. Ema Răducanu, în runda următoare, o va întâlni pe Ana Bogdan. Are o zi de odihnă, acel meci e programat în cursul zilei de joi. Cum a fost să o vezi pentru prima dată într-un meci oficial și live pe Ema Răducanu? Păi cum a fost și pentru ea să ne vadă pe noi prima dată la un meci oficial. Na, Ema e, deși e new entry, da, deși e campioană de US Open, e new entry așa în circuit. A fost un meci împărțit în două zone foarte clar delimitate. În prima parte, Polona Herzog a jucat cum n-a jucat niciodată. Și asta probabil pentru că știa ce nebunie în jurul venirii Emei aici, știa foarte bine că joacă, practic are meci cu campioana antitră de la US Open, așa că a jucat incredibil de bine, a servit fabulos, iar forehand-ul i-a intrat impecabil de fiecare dată. Ulterior, când Ema a revenit în joc, Polona, așa cum ai spus și tu, a scăpat meciul din mână. Ema a câștigat al treilea set la pas, fără discuție. Meciul s-a terminat destul de repede, da, având în vedere cum s-au desfășurat primele două seturi. Dar până la urmă, da, a câștigat Ema așa cum pronosticam și noi ieri. De altfel, mă rog, nu era mare lucru să pronostichezi chestia asta, dar da, a fost un meci foarte echilibrat, pentru că și asta am spus ieri. Da, ții minte, Gabi, vă puteți uita și în clipul de marți, în care am spus că nu va fi a walk in the park, cum zice Ema acasă, în UK. Apropo de acasă, a spus, dacă nu mă înșel, că se simte la noi aici ca acasă. Și că abia așteaptă să mănânce sarmale, papanaș. Păi cât timp poți să spui în limba română papanaș, ești de-a noastră, gata, nu-i zic, dintre ale noastre, ca să fim corecți până la capăt. Da, a fost un meci foarte bun, pe de altă parte. Mi-a plăcut să văd pe Polona jucând așa, pentru că știu că ea n-a trecut de turul 3 la niciun Grand Slam. Până în momentul ăsta are 30 de ani, practic deodată cu Simona, în aceeași generație. Mi-a plăcut foarte mult să o văd jucând așa și cred că dacă joacă așa cum a jucat în primul set și jumătate din meciul ăsta, Polona poate să facă treabă bună în continuare, fără discuție.
Spunea Mircea că am anticipat oarecum o partidă echilibrată în prima zi între Emma Răducanu și Polona Herzog pentru a vedea episoadele realizate de aici, de la Cluj. Dați subscribe canalului de YouTube al Superbet, acolo unde aflați cele mai noi detalii de la fața locului. Vorbim de fiecare dată despre programul zilei și voi puteți câștiga multe premii. E vorba de rachete de tenis, de telefoane iPhone 12, răspunzând la o singură întrebare. Iar întrebarea de miercuri este: câte game-uri vor fi disputate în meciul dintre Simona Halep și Gabriela Ruse? Meci despre care, bineînțeles, vom vorbi, însă puțin mai târziu, deoarece avem de încheiat recapitularea zilei de marți. Ultima partidă despre care discutăm e cea câștigată extrem de greu de Jacqueline Cristian împotriva Kaye Juvan. Jucătoarea din Slovenia a servit pentru meci, Jacqueline a avut puterea să revină și iată, e calificată în turul 2, unde va juca împotriva Ailei Tomljanović. Nu cred că erau foarte mulți cei care se așteptau într-o revenire, în condițiile în care Juvan juca bine până în momentul în care a servit pentru meci. Eu vreau doar să ne lăudăm din nou, atâta știu. Am spus doar ieri că meciul ăsta, pentru meciul ăsta ar trebui inventat X-ul la tenis. Am avut dreptate, a fost singurul meci terminat cu tiebreak în setul decisiv. A fost un meci extrem de echilibrat, s-a jucat la sânge. Kaye Juvan a avut 2000 de meci, pe lângă faptul că a servit pentru meci, a avut 2000 de meci în tiebreak cu setul al doilea, pe care Jacqueline a câștigat 12-10. A fost un meci fabulos. Aproape 3 ore. Aproape 3 ore. Mie mi-a plăcut mult de tot meciul ăsta și mi-a plăcut foarte mult ambiția și lupta lui Jacqueline. Deci a fost bine, iar dacă Jacqueline merge în ritmul ăsta, e posibil să vedem turnee mari făcute de ea. În viitor are doar 23 de ani, timp ar avea. Mai știm o jucătoare mare din România care a explodat la vârsta asta. E bine, e o vârstă bună, e o vârstă propice pentru performanță, cum se spunea pe vremuri la noi. Da, un meci fabulos făcut de Jacqueline. Sper să-și revină până miercuri, când are meci. Cred că despre asta încerc să vorbim, nu? Da, facem o legătură între ce a fost marți și timp. ce va fi miercuri. Ultima partidă a zilei, în jurul orei 20, pe central, Ayla Tomljanović e următoarea adversară pentru Jacqueline. Cele două se întâlnesc pentru prima dată în circuit. Am văzut-o pe Ayla Tomljanović jucând în cursul serii de luni până aproape de miezul nopții, o partidă extrem de disputată cu Anastasia Potapova. Am vins-o cu 7-5 în setul decisiv. Ayla Tomljanović e favorită 5-6 asta ediția turneului Transylvania Open, iar Jacqueline Cristian traversează o formă foarte bună. Statistic, dacă stăm să analizăm, are 7 victorii în ultimele 9 meciuri, așadar încrederea este la cote ridicate. La cum ai văzut astăzi și la cum ai pronosticat ieri că avem un meci de X aici, cam cum ar fi? În ce parte înclinăm? Hai să spun cum va fi. Va fi așa, Jacqueline o bate pe Ayla Tomljanović în 3 seturi, și următorul meci va fi cu Simona Halep. Că despre asta e vorba, de fapt. Da? Cred. Zic bine, nu? Sper. Cred. Da, cam ăsta e tabloul, acum am uitat eu pe el. Dacă vinci în 3 seturi, miercuri stăm din nou până la miezul nopții. Da, nicio problemă, sigur. Suntem aici, 24 din 24 de ani am venit să vedem tenis. Măcar noi îl putem vedea, spre deosebire de oamenii din tribune care lipsesc, din păcate. Se uită acasă la televizor cu toții. Sunt absolut convins că toate meciurile de aici sunt văzute hulpav de oameni la TV. Pentru că, din fericire, turneul ăsta chiar a venit cu meciuri spectaculoase, lungi, frumoase, pline de pasiune, pline de suspans, pline de scoruri foarte strânse, așa că n-are cum să nu-ți placă. Iar dacă te-ai prima dată la tenis, turneul ăsta îți place, e foarte, foarte reușit. Jucătoarea momentului în circuitul WTA este Anett Kontaveit. Sportiva din Estonia a câștigat 3 titluri în ultima lună și jumătate, campioană la Cleveland, s-a impus apoi la Ostrava, iar săptămâna trecută a cucerit titlul de la Moscova într-o finală dramatică împotriva Ekaterinei Alexandrova. Kontaveit a sosit în România mult mai târziu decât celelalte jucătoare. A avut destul de puțin timp de acomodare cu noile condiții de aici. Cele mai multe sportive cu care am discutat spuneau că terenul de la Cluj este unul mai lent decât cel de la Moscova, așadar ai nevoie de perioadă de acomodare. Însă Anett Kontaveit vine cu un mare țel, cu o mare misiune. Știe că dacă va ajunge să câștige și acest turneu de la Cluj, se califică în premieră la turneul campioanelor. Misiunea este evident una foarte dificilă.
încă din primul tur întâlnește o sportivă venită din calificări. E vorba de Alexandra Krunic, sportiva din Serbia, care are două victorii deja, care e acomodată cu aceste condiții de la Cluj și, bineînțeles, e mult, mult mai odihnită la cât tenis a jucat în ultima vreme Anet Kontaveit. Calculele hârtiei o dau favorită pe Kontaveit, însă rămâne de văzut și cât de important se va dovedi factorul fizic. Acum trebuie să ținem minte faptul că Alexandra Krunic e aproape româncă. Pe ea nu cunoștea foarte multă lume înainte de anteriorul turneu de la Cluj din august, de Winners Open, unde Krunic a ajuns în semifinală. Adevărat, cu totul și totul alte condiții. Da, zgură, outdoor, aici vorbim de indoor, hard, pe lemn, cum a spus Simona, despre condițiile de aici. Practic, terenul este vopsit pe niște plăci de lemn, așa cum se face indoor-ul în săl de obicei. Nimic ieși din comun altfel, dar revenind la meci, va fi greu, să știi, pentru că Alexandra Krunic este o nucă tare. Lasă foarte greu de la ea, trage bine de mingi, iar Anet Kontaveit, așa cum ai spus și tu, va veni după un turneu câștigat care în care a tras puțin de ea ca să ajungă în finală. Nu i-a fost ușor, dar da, așa cum spui, practic Anet e singura jucătoare de aici care mai are pentru ce să se lupte, la propriu. Adică are un scop în a câștiga acest turneu, îl câștigă, pleacă la turneul campioanelor, nu îl câștigă, nu pleacă. Și a vacanță. Și a vacanță. Deci va fi un meci greu. Zic, eu spun că va câștiga Kontaveit. Adică toată hârtia spune asta, nu eu. Și nu cred că cineva aici va contrazice calculele hârtiei. Dar da, Krunic nu e ușor. Adică meciul cu Krunic nu va fi un meci ușor, asta în mod evident. Pe finalul episodului vorbim de ale noastre. Mai întâi, într-o notă amuzantă, pentru că așa a fost dat, chiar aici, pe acest teren, o bicicletă, 6-0-6-0, în meciul de dublu, Niculescu ruse, împotriva rusoaicelor Potapova-Sizikova. Nici ele nu se așteptau să câștige chiar atât de clar, adică mai clar de atât nu poți. Și au stat pe teren 40 de minute, glumeam după partidă cu ele și le spuneam că n-au vrut să mai stea încă mai mult de 20, să nu fie ca și cum ar fi închiriat terenul mai mult de o oră. Și, au lăsat timp și pentru refacerea terenului, cum se spune noi, da? Un amănunt, după 40 de minute de meci, au considerat că e prea puțin și au mai stat un sfert de oră și au bătut ele mingea, una de o parte a fileului, cealaltă de cealaltă, pentru că vor să se mențină în priză. Sunt două jucătoare care se înțeleg excelent pe teren și își doresc, evident, să câștige titluri, iar la cum arată forma lor, la cum arată tabloul, au o șansă bună să facă asta. La dublu. La dublu. Așa, că intri acum în detalii, fii atent. Imediat vorbim despre un meci anume. Am lăsat la final acel meci, dar acum ne concentrăm puțin pe dublu. Cumva am anunțat de ieri că va fi un meci în care vor câștiga ele, pentru că știam că Potapova, una dintre adversarele lor de astăzi, e foarte obosită. După meciul cu Ayla Tomljanović, vezi, totul se leagă. E un matrix. După meciul cu Ayla Tomljanović de luni seara, care s-a terminat foarte târziu, de asta probabil că și Ayla va fi un pic obosită în meciul cu Jacqueline, deși Jacqueline a jucat astăzi tot 3 seturi, tot foarte lung. În fine, vom vedea. Din punctul meu de vedere, Niculescu și Ruse au șansă mare să câștige turneul aici. Adică sunt, știu că sună ciudat, dar cele mai titrate jucătoare pe care le vedem în turneul de dublu de aici, și asta pentru că au ajuns au câștigat un turneu, ITF, da, Nottingham pe iarbă, da? Așa, plus au ajuns în sferturi la US Open anul ăsta, pe hard. Așa că se simt ca acasă. Se înțeleg foarte bine pe teren. M-am uitat astăzi puțin la meci. Totul a fost foarte simplu. A apărut atât de simplu încât 6-0-6, știi cum e? Având noi vorba aia în română, în limba română, se poate mereu mai rău, e mai rău decât atât nu se poate pentru adversare. A fost un double bagel ca la carte, terminat cu precizie de bisturiu de Monica și de Gabi. Fabulos meci. Chiar au jucat bine și sper ca Monica să se țină bine, că ea e mai în vârstă în această echipă, se țină bine și în următorii ani, pentru că putem să facem și o echipă, știi cum e? Da, Fed Cup bate exact, la ușă, exact, vine 2022. Exact, avem nevoie acolo de un dublu bun. Și
pe final, după cum puteați anticipa, vorbim despre ultimul meci disputat în primul tur, miercuri, numai devreme de ora 3:30. Simona Halep o înfruntă pe Gabriela Ruse. E primul duel direct între cele două jucătoare, evident din generații diferite. Gabriela Ruse a declarat în mai multe rânduri că a crescut admirând-o pe Simona, că este idolul ei. Mai mult a avut șansa să joace alături de Simona la Indian Wells și au și câștigat un meci spectaculos. Cu siguranță nu e o tragere la sorți pe care să și-o fi dorit nici una, nici alta. Probabil și-ar fi dorit să fie una împotriva celelalte, însă prin sferturi, semi sau poate chiar o finală. Un prim tur atipic, un prim tur care va avea cu siguranță trăiri intense, mai ales pentru Gabi, dar cred că și pentru Simona. Pe hârtie, bineînțeles, știm cine e favorită, însă pentru că se joacă în primul tur, acest meci prinde și o altă conotație. Nu va fi la fel, poate, pentru Simona, care dacă ar fi întâlnit-o pe Ruse prin sferturi, ar fi avut timpul necesar să se acomodeze cu ritmul de joc, cu suprafața. Și pentru Simona e ceva nou. Vine după Moscova, unde a ieșit în sferturi și cu siguranță își dorește să ajungă aici cât mai departe. De ce nu să câștige titlul? Hai să spun o întrebare. Dacă anul trecut, în toamna anului trecut, ne întâlneam și spuneam, fii atent, Gabi, anul viitor în toamnă, pe vremea asta, în România va avea loc un al doilea turneu WTA și acolo vor juca două jucătoare din România în primul tur. Una va fi singura care a câștigat turneu WTA anul ăsta și cealaltă va fi Simona. Ce ai fi spus? Nu, nu credeai, în niciun caz, în niciun caz. Asta se întâmplă, de fapt, pentru că Gabi Ruse e singura jucătoare din România care a știat un turneu WTA anul ăsta, la Hamburg, în finală cu Petkovic, care și ea e prezentă pe aici. Simona, în schimb, a avut accidentarea aia urâtă, peste care, din fericire, a trecut. Sperăm că merge în ce în ce mai bine, revine. Dar da, e un meci foarte ciudat. E un meci foarte ciudat, așa cum spui și tu. Mi-ar fi plăcut să-l văd puțin mai departe în turneu și asta pentru că știam foarte bine că ambele sunt in the game, cum s-ar spune. Ambele au intrat pe teren, știu suprafața, și-au luat reperele și așa mai departe. În schimb, Simona vine de la Moscova, unde a făcut un turneu mediu după standardele ei. Gabi vine după un sezon decent, foarte ok, în care are un titlu. E posibil să vedem multe în acel meci, să știi că nu exclud nici măcar o victorie surprinzătoare, da, a Gabrielei Ruse. Nu exclud așa ceva. Deși, da, valoare nu discutăm, valoare, experiență, tot ce vrei, din partea Simonei, plus probabil faptul că Gabi Ruse va fi foarte emoționată, da, la întâlnirea cu idolul ei. Idolul ei, da. Așa a declarat. Așa a declarat. În schimb, Simona a spus că nu e o problemă să joace cu Gabi Ruse în primul tur, pentru că oricum la turneele astea joacă cu cele mai bune jucătoare, nu are o problemă, dar vezi, asta vine din experiență până la urmă. Dar nu cred că îi va fi ușor Simonei, pe scurt. Nu îi va fi ușor Simonei. Nu știu cum se traduce asta în cote, dar nu îi va fi ușor. Asta e evident. Ca date care să vă ajute poate să luați o decizie, Simona de mai bine de 10 ani nu a mai pierdut împotriva unei jucătoare din România. De asemenea, în ultimele 4 turnee la care a evoluat, a reușit să câștige primul meci. E vorba de Cincinnati, US Open, Indian Wells și Moscova. Rămâne de văzut ce poate face Gabriela Ruse împotriva Simonei, care, știm bine, a ajutat foarte mult să crească și această generație. Toate au crescut admirându-i atât tenacitatea de pe teren, dar și, bineînțeles, rezultatele. Acesta a fost al doilea episod al podcastului nostru de la Cluj. Nu uitați, urmăriți canalul de YouTube al Superbet, răspundeți la întrebarea zilei, câștigați acolo premii, vorba de rachete de tenis, telefoane iPhone 12, ca să țineți minte întrebarea de miercuri, câte game-uri vor fi disputate în meciul dintre Simona Halep și Gabriela Ruse. Mircea, îți mulțumesc, ne vedem și miercuri, tragem concluziile zilei și, bineînțeles, ne vom concentra pe ce se întâmplă joi. Vom avea sigur o jucătoare din România care va trece mai departe, asta în mod evident, că așa se întâmplă, și sper ca și Jacqueline să fi trecut în momentul respectiv mai departe în turneu. Da, ne vedem la următoarea, mersi mult!